Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face o budincă cu fidea și cârnați. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 200 de grame de fidea fiartă și bine scursă de apă, 100 de grame de smântână, 2 ouă, o lingură cu unt, 3 cârnați afumați, prăjiți și tăiați, 50 de grame de cașcaval ras, sare și piper. Amestecăm fideaua cu ouăle și cu smântâna. Adăugăm piper proaspăt măcinat și sare. Și amestecăm bine. Și o dăm deoparte puțin. Luăm o tavă pe care o ungem cu unt. Punem jumătate din compoziția cu fidea. O întindem bine în tavă. Apoi distribuim cârnații uniform. Apoi punem restul de fidea. Nivelăm bine. Și deasupra presărăm cașcavalul ras. Luăm tava și o băgăm la cuptor la 180 de grade. După 35 de minute, budinca cu cârnați este gata. Așa că o vom scoate de la cuptor. O lăsăm să se răcorească un pic, apoi o putem servi. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum. Vă doresc o zi frumoasă!